și mulțumim că ne-ați primit în casa dumneavoastră. Vreau să vă întreb cum vă numiți, în primul rând. Eu vă spun, bine ați venit la noi și suntem foarte satisfăcuți când vedem că ne vizitează folcloriștii care se ocupă cu folclorul. Mă gândeam că poate, Doamne, ferește să pierde folclorul, ne pierdem și noi români. Așa. Nu exista casă sau sat ca să nu se audă urând la fereastră, alții se duceau mascați, alții cu dansul capri, dansul ursului, s-adunau și vieșinii, toți, mai era unul care bătea tova, dădeau geamurile așa de tare și o bătea. Și deci, cum vă numiți? Popa Elena. Doamna Popa Elena. Așa de mult ne bucurăm că am ajuns la dumneavoastră, cu multe peripeții pe drum, într-un final v-am găsit cu bine. Ce vreau să vă întreb, ce lucrați dumneavoastră? Am înțeles, am văzut afară mai devreme dansurile copiilor. Vreau să vă întreb, acele costume sunt realitate de dumneavoastră? Toate sunt făcute de mine. Toate. Și ușureșal mic vine plângând, dați în dajuniu, că mi-a și mă dăm pomă, dajuniu, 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 dajuniu. Uitați ce frumos. Da. Inclusiv și măștile? Măștile le-am lucrat eu. De fapt, soțul, el a făcut într-un timp, a făcut câțiva mascați, nu mai cem și noi, și apoi mi-am molipsit cealaltă. Și am făcut eu măști pentru tățat. Așa, și vineau cu uratul la fereastră și era chef și voie bună. Vineau și muzicanți, cântau din vioară și obzarul lângă el. Vineau flăcăii satului, tot așa jucau, săreau în sus, făceau moara. Nici nu știa ieșit pe pământ. Așa, ce vă inspiră la realizarea acestor costume al măștilor? Păi, dacă joci măștile și dacă coși, parcă ai altă inimă, altă veselie. Așa, vin și acum străinii la noi. Și le dăm întâi dansul capri, dansul ursului. Ursul tot de mine s-a făcut, capurile de urs, capra iar la fel. Și vineau copiii satului și, bă, vin francești, poți fi tu și tot francești. Vin francești, bă, altă care n-au înțeles să suie pe casă. Haideți, bă, acolo vine francești. Noi ziceam, suntem tot români, dar nu suntem francești. Așa, și dădeam dansul capri, dansul ursului. Și ce semnificație aveau dansurile astea? Dansurile pentru, nu știu, pentru dumneavoastră ca om, pentru sat în principal. Da, să înțeleg că vine anul nou. Și la anul nou întotdeauna se duceau cu uratul, mai juca și ursul, că nu era așa greu de jucat, dar capurile le făceam eu la urs, ca să sarmi pe urs. Și apropo, cu jocul lui taică-s-o, îl întuna pe dos și punea și capul de urs și era ursul îndrept. Am înțeles. Bun, referitor la tradiție, exact ce spuneam la început, este mai sporadică atunci când se păstrează în întreaga familie? Da, era veselie, știam că vin sărbătorile de iarnă, știam, era veselie, era altceva, ceva mai frumos, mai simplu și mai cu mult suflet. Da. Cum l-ați cunoscut pe soțul dumneavoastră? Soțul meu e tot din satul nostru, satul Târpești. El e mai mare, cu 8 ani mai mare ca mine. Și el făcea spectacol, dădea spectacol în satul vecin, la Grumăzești, la Petricani. Ne-a luat la Piatra Neamț, la festival, am dat și acolo spectacol. Am fost la Iași, la Palatul Culturii, și acolo ne-a dat. Și parcă a venit așa o bucurie mare, că mergem și noi cu dansul și obiceiul românești. La noi au venit și de la Institutul de Istorie Arte și au spus așa către soțul meu: domnul Popa, mai menține dumneata, domnule, obiceiurile și datele românești, că țara care nu are folclor se va șterge pe fața pământului. Atunci eu pe mine m-au încurajat mai tare, am făcut la măști la toți copiii de țară. Așa. Și cu soțul, până la urmă, l-ați cunoscut la o piesă de teatru? De teatru, așa. Da. Am mers cu teatru. Am fost la Grumăzești, la Ghendăuan, unde eram. Vineau și ne-a... Am fost și la București. Au venit și ne-au luat cu autocar și ne-au dus la București. Toți mascați. O să mă întâmpuiți. Când a intrat în București, nu spune de noi.
la Palatul Culturii, acolo. Așa. Noi, copiii care îi luam cu noi, erau și mai maturi, și mai mici, mai... din două, trei feluri, care erau mai înalt, care cânta, care... Era chef și voie bună, în orice caz. Așa s-a petrecut la noi. Ce trebuie transmiteți dumneavoastră tinerilor din ziua de astăzi? Eu le transmit să mențină obiceiuri și date în românești. Noi așa bătrâni cum am fost, noi le-am menținut. Dacă nu le vor, nu le-or ține obiceiuri și date românești, țara nu mai are nicio, băi, cum să zic așa, sau, nu are nicio farmic, ca să vorbesc așa românești. Și eu am început să facă și la noi, la anul nou, vin cu buhaiul, cu toba, bate, ați văzut, dărăbăm și alea. Când bătea toba, dărdăiau geamurile la casă, așa, și vineau, jucau și ursul, ieșeau și vieșinii de alături, băi, și iau la Nicolae Popa și ursul l-au scos la joc. Și am făcut cu un urs alb, am făcut cu gloși, care se, când era dansul, măștilor ieșeau numai cu măști. Când era dansul ursului, ieșeau numai urși. Și apoi unul, el juca cât juca și pe unul se trânge jos. Și altul zice așa, s-a de dâns, bă, și mă umor. M-am înțeles. Acum haideți să încheiem cu ceea ce ne-ați cântat dumneavoastră mai devreme nouă, așa. Cu Bondița. Haideți sus. Da. Și dumneavoastră cântați și eu vă țin. Așa. Da, asta s-a văzut ce poza, dar n-aș cât așa. Un pic, cât știți. Mi-am făcut bondiță nouă, măi, bădiță, dacă ninge, dacă plouă, eu am bondiță. Bondița mea e nouă, am bondiță, putem noi amândouă, băi, bădiță.